Așa, bravo! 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 Și acolo la muri, Fanite. Acolo la muri, du-te-le acum. Lasă, lasă, lasă. Ca să se prinde acolo la muri. Hai aici! Hai aici, tati! Hai aici, tati! Hai. Hai, Daddy, hai aici! Hai, aici! Hai, come on! O vede strâns și noi. Bei? Bere, tragi încet bere. Veri? Ah. Da! Ce bun! Come on, hai! Uite! Așa! Gata, hai! La treabă, hai! Hai, tati, hai repede aici. Nu acolo, uite la bunicul, uite la bunicul. La bunicul. Nu, uite aici. Bine. Marcus. Treabă, rupi tu. Cam. Hai să facem treabă, hai.